Mușdeiul țigănesc Aladian. Da? Eu îmi pun în robot usturoi atâta. Vedeți? Arunc usturoiul. Fac totul cu voi. Roșioare le-am făcut, vă spun de pe acum, la cuptor. Voi puteți să le faceți pe grill dacă aveți. Eu le-am făcut la cuptor. Punem roșioara. Le curățăm de coajă, cât vreți și voi așa, cât puteți. Le pun în bol. Fac în direct cu voi. Câte roșioare să nu mă întrebați, câți ardei să nu mă întrebați. Voi puteți să puneți cât vreți, fetele mele, da? Fiecare știe cât mâncați. Precizez că mușdeiul țigănesc, eu îl fac și cu ardei picant, adică ardei din ăsta să-l coci și să-l pui în robot. Eu nu o să pun, pentru că sunt și copilași la masă, da? Nu pun. Da, o să ziceți, puteai să faci în două boluri. Fac unul și gata. Deci roșii la cuptor, fetele mele. Roșii la cuptor. Le curățim și le punem frumos în roboțel. Precizez că n-am avut și eu ardei roșii. Dă mai frumos. Dar dacă nu avem, nu mai facem mușdeiul. Măi, fetele mele, de asta vă spun. Fiecare gătește cu ce are. Trebuie să puneți un ardei, da? Dacă îl faceți, mi-a lăsat gura apă. Și cu un ardei picant, bă, e bombiță, puțin, așa, cât știți voi că mâncați. Eu nu o să fac. Deci, am pus ardei verde. Nu mai contează, că aici e problema. Ardeiul ăsta dă un gust cu roșiile astea pe grătar, înțelegeți? Și am promis că îl fac cu voi, că iar m-ați întrebat. Îl spălați și voi înainte, bineînțeles, și roșiile, ca să puneți la cuptor, că acum cum mai aveți să-l spălați? Și uite așa, că mai rămâne o sămânță, nu e o problemă, nu ne rămâne în gât, dar îl fac cu voi. Stați aici ca să nu-mi ziceți după că nu, da? Ia uite, punem în bol, în robot în continuare. Eu fac, precizez la ochi, fetele mele. Voi puteți câtă cantitate, imaginați-vă mulți ardei, multe roșii, cât iasă. Sare, normal, eu pun sare și piper și ulei. Ia uite. Ia uite, fetele mele, stați că mai am o roșioară pe care o voi curăța și pe ea. Vedeți cum le-am făcut? Băi, mirosul, băi, îmi lasă gura apă. Stați aici. Să faceți neapărat cu ardei picant. Vă rog eu să-l încercați. O să-mi spună cu orice fel de carne pe grătar, carne la cuptor, cartofi dacă vreți, la cuptor. Deci orice, numai puțin, vă rog eu să mă spăl și eu pe mâini. O secundă, că nu pot să lucrez, da, acușica? Gata, gata, scumpele mele, sunt aici. Deci, am pus ardei, copt, gras, roșii, usturoi, da? Punem puțină sare, atâtica, atât. Punem ulei, ori de măsline, ori de ce eu să pun de măslină, că vreau să guste și mama mea și are probleme la stomac. Vă spun de pe acum, fetele mele, că eu pun și iaurt, îmi place foarte mult. Țiganii pe care eu îi cunosc, ei nu pun, nu există așa ceva. Dar eu pun și iasă divin. De această dată nu voi pune, pentru că tot la fel, pe mama mea o cam dare stomacelul și oricum nu poate ea să mă facă. Băi, fetele mele, imaginați-vă și ardeiul roșu să fie. Băi, eu aș vrea, Doamne, aș vrea să vedeți gustul. Gust și eu odată. Deci, usturoi nu pun foarte mult, repet, ca să mănânce și ei. Vedeți cum a ieșit? Bună, o bunătate. Atâta. A, vreți, stai că iau altă din gură, că mie nu-mi place. Ia uitați. Da? Voi puteți să pisați puțin cu lingura și să lăsați bucățile de roșii mai mari, ardeii mai mari, dar ăla nu se mai numește parcă mușdei, aia e saramură de ardei. Normal, când tu iei frumos cu lingură mare și spui în farfurie, să fie o pastă, ca un mușdei, da? Ia uitați.
Eu în farfuria mea, până asta o să-mi pun și puțin, v-am zis, și smântână. Aici nu. V-am pupat. Mușteiul țigănesc, măi, cum îl fac și eu la Diana. Probați-l că o să vedeți,